Dimineața. Neața tuturor, încă suntem în așteptare. Am zis că începem la 10 fix. Am zis să fiu online, că poate unii intră mai greu. Dar aparent totul e ok. Ok, ora 10 deja. Încă o dată, bună dimineața tuturor. Funcționează tot pentru toată lumea? Mă vede toată lumea? Da. Ok. Da, da. Microfoanele vor sta închise în majoritatea timpului ca să nu se audă toate zgomotele de fond, dar să fiți pe fază, că s-ar putea să vă strig la un moment dat ca să fac câte o verificare sau ca să vă pun câte o întrebare. Și când fac asta, trebuie să fiți pe fază. Bine? Pentru cunoștința voastră, sesiunea este înregistrată video, adică va rămâne și un filmuleț cu ceea ce facem noi acum și o să o postez pe YouTube după ce fac un pic de video editing ca să o puteți revedea dacă vreți să vă amintiți ceva sau dacă vreau eu, de exemplu, să verific cine a fost la oră și cine n-a fost la oră. Cum vi s-au părut seminariile trecute de pe YouTube? Vreau să răspundă Miruna Rotaru. M-auziți? Eu te aud acum, Miruna, da. Cum au fost seminariile trecute pe YouTube? Bine, bine. Ok, ne mutăm acum pe Teams. Cred că ați făcut și voi mai multe alte seminarii. Gabor Țepețauer, ești pe fază? Da. Ești aici? Da. Bun. Deci, din când în când o să vă stric pe nume ca să vedem dacă sunteți aici. Mai fac câte o verificare. Shimon Lehel este? Da, da. Ok. Mai avem aici și pe Galaxy A70. E aici? Nu știu cine Galaxy A70, dar să ne salute. Eu nu știu de ce. Răcșan. Răcșan? E Galaxy A70? Cred că da, dar nu știu sigur. Ok, cred că te-ai logat numai cu... Adică nu ești logată cu contul de UBB. Ești logată cu... Nu am avut timp să mă loghez. Da, ok. Pe viitor, ca să-mi fie și mie mai ușor... Uite, mai văd pe Sabina de pe iPad, pe Vasile de pe iPhone. Nu-i rău, nu-i rău, dar aș vrea să vă logați cu contul de UBB. Atunci vă văd și eu numele, prenumele și mi-e mai ușor să gestionez situația. Și să știu să vă strig, să știu cine mă urmărește, cine nu. Ok, seminarul de astăzi se va desfășura pe durata a aproximativ 60 de minute. Asta a fost introducerea, sper că sunteți toți bine. Aveți colegi bolnavi sau pe cineva mai apropiat? Dani Manuilov, poți să-mi răspunzi? Vedeți? Dacă fac teste de genul ăsta și nu-mi răspundeți, nu-mi place. Dani, mă auzi? Marton Benedek, ești aici? Da, prezent. Perfect. Prezent. Asta da, asta da. Am făcut o verificare și s-a răspuns. Atenție că bănuiesc că poate Dani încă nu s-a obișnuit cu aplicația, dar vă rog frumos să fiți atenți. Că îmi imaginez și eu să destul de apropiat ca vârstă cu voi și pot să-mi dau seama cam ce idei ne pot veni atunci când facem cursuri online. Uite, Dani Manuilov zice că are audio issues. Am vorbit un pic și pe chat-ul nostru intern. Bun. Vreau să fiți pe fază atunci când facem testele astea, pentru că știu cam ce șmecherii pot să facă studenții și eu nu vreau să încurajez pe studenți să fie șmecheri în sensul negativ. De exemplu, aseară mi-am alocat câteva ore să verific un pic fișele voastre de observație legate de video acela cu reporterul, cu intervievatul, cu familia care năvălește în cameră în spatele intervievatului.
și am observat vreo 5 lucrări la fel. E foarte interesant ca profesor cât de bine dezvolți imaginea vizuală și cât de mult poți să-ți dai seama când ai mai văzut ceva odată. Și nu mică mi-a fost mirarea când am reușit să îmi dau seama cine a copiat de la cine. Vă rog să nu mai faceți asta, bine? Ok, bine, mersi. Da. Deci am înțeles. Deci ați înțeles. Bun. În etapa următoare o să vă distribui, să vedeți prezentarea PowerPoint și să-mi spuneți dacă funcționează. Dăm un screen share și punem seminarul 6. Go. Probabil că acum se încarcă. Merge. Vede. Da, se vede. Bine. Perfect. Faceți toți seminarul 6? Da. Bun. Pentru astăzi, detaliile organizatorice sunt următoarele. O să folosim, bineînțeles, acest Zoom care ține de Microsoft. Microsoft a creat și Teams-ul. Teams-ul e o chestie foarte interesantă, e platforma asta pe care ați cunoscut-o și înglobează și Zoom-ul. Deci dacă eu zic că lucrăm pe Teams și facem conferință video, este de fapt un Zoom video. Adică un video de la Teams. Nu știu cum funcționează la majoritatea, dar o să vedeți că o să fac un sondaj astfel să vedem ce tip de dispozitive folosiți, ca să-mi dau seama cum e cel mai bine sau care sunt recomandările mele pentru dispozitive pentru orele următoare. O să aveți nevoie fie de telefon mobil, fie de tabletă, fie de un computer, rețea de internet și, bineînțeles, căști dacă vreți să vă puteți concentra un pic mai bine. Ai înțeles, Esther Tărăc? Ceva. Pornește microfonul, Esther, și spune-ne ceva. Acum mă audeți? Acum vă auzim. Mulțumesc, Esther. Okay. Bun. Dacă v-ați uitat la ultimele seminarii, am vorbit un pic despre grupuri. Sau la ultimul seminar am vorbit despre grup. Dacă doriți să vă reamintiți, pe lângă recapitularea pe care o facem noi acum, găsiți în curs între paginile 39 și 52 toate detaliile legate de curs din punct de vedere al comunicării și din punct de vedere al sociologiei. O definiție scurtă a unui grup poate fi că este o sumă de 3 sau mai multe persoane care în general socializează prin comunicare sau prin niște relații sociale care se dezvoltă acolo în cadrul grupului cu un scop comun. Puteți să-mi dați exemple de câteva grupuri și stați așa să vă numesc eu. Vreau să-mi spună iPhone Andra un exemplu de grup. Mă auziți? Da, iPhone Andra, spune-ne. Un exemplu de grup. Unul predefinit. Este o clasă de elevi un grup? Da. Dă-mi alt exemplu de grup. O echipă de fotbal. Da, e adevărat. Alte exemple de grupuri. Grupuri pot fi, de exemplu, suporterii unei echipe de fotbal. Sunt un grup, se întâlnesc, au niște lucruri care îi fac să se adune în același loc, susținerea unei echipe. Au niște ritualuri sau au niște comportamente care sunt înțelese sau care sunt comune pentru toți membrii grupului respectiv. Au anumite cântece. În cadrul unui grup există anumite reguli. De exemplu, la facultate o regulă este că la seminarul de comunicare putem intra la oră puțin mai târziu de ora 10 și încă primim prezența. La videoseminariile de comunicare, o regulă poate fi că dacă eu îl stric pe Mureșan Bogdan, el își pornește microfonul și spune, da, sunt prezent, da, sunt atent. Am dat exemplele astea de grupuri, cum ar fi, de exemplu, angajații de la Kaufland, ne spune Dani Manuilov în chat. La fel, Marton Benedek spune despre oamenii care merg la biserică, merg cu un scop comun, acolo au niște... Cam tot vorbit de ritualuri, poate că așa va veni și voi ideea asta cu biserica. Ok.
grupurile trec în general prin niște etape ale formării. Vă imaginați că atunci când se deschide un magazin Kaufland, dacă tot ați dat exemplul ăsta, colectivul angajaților de acolo se cunosc mai puțin. Unii sunt prieteni că se angajează în același timp, dar până când lucrurile se așează, ei sunt într-o stare din asta de cunoaștere. În etapa respectivă, anumite acțiuni ale liderului echipei, ale angajatorului, pot să crească puțin relațiile sociale din cadrul grupului. Pentru ca un grup să funcționeze foarte bine, și aici ne referim și la echipă, avem un anumit aspect numit coeziune a grupului, care ajută foarte bine la îndeplinirea scopului și a sarcinii. Și atunci, prin dinamizarea proceselor de comunicare din grup, la angajații de la Kaufland, la studenții dintr-o grupă de la facultate, la elevii dintr-o clasă, la sportivii dintr-o echipă, e foarte bine să dinamizăm comunicarea, pentru că trecem din etapa asta de cunoaștere, de tatonare, de așteptare, la etapa în care fiecare își găsește niște roluri în cadrul echipei. Fiecare poate să fie acceptat pentru ceea ce știe el să facă mai bine. De exemplu, într-o clasă sau într-o echipă, de multe ori există persoane care sunt mai populare. Persoane care, prin felul lor de a fi, prin comportamentul lor, prin modul în care își ajută colegii, reușesc, de exemplu, să se impună. Avem persoane care se impun în cadrul echipei prin popularitatea lor, datorită comportamentului sau datorită performanțelor sportive. Într-o echipă sportivă, tot timpul un jucător mai talentat va avea un atu, va avea tot timpul un avantaj în a se impune în fața celorlalți sau în a fi apreciat de către ceilalți, în timp ce alte persoane, prin, nu știu, retragerea lor, prin comportamentele negative pe care le au ei, se fac mai puțin plăcuți de către ceilalți. O altă modalitate prin care cineva se impune într-un grup este umorul sau capacitatea lui de a-i face pe ceilalți să se simtă bine în prezența lui, prin glume, prin poate chiar și prin mai sunt unii așa mai împiedicați, care, deși sunt mai împiedicați, sunt simpatici pentru ceilalți, pentru că îi amuză pe ceilalți. Ei, toate rolurile astea, rolul de lider, rolul de membru problemă al grupului, rolul de responsabil cu distracția a grupului, sunt roluri pe care e bine să le avem în fiecare echipă sau în fiecare grup. Și e normal să le avem, pentru că oamenii, indiferent de grupul din care fac parte, vor tinde să ocupe exact aceleași roluri în cadrul echipei. Să vă gândiți un pic că rolurile astea există prin definiție în cadrul unui grup. Doar că ele se manifestă după ce trece etapa aceea de cunoaștere, etapa aceea de început. Ei, când se cunosc rolurile astea, echipa începe să funcționeze cel mai bine. Se normează, se aranjează lucrurile de acolo. Și ăla e momentul în care trebuie să profiți de un grup. Din păcate, de exemplu, în anul 3, când grupele voastre de la facultate sunt sudate, de exemplu, nu toți mergeți la masterat. Sau unii mergeți la masterate diferite și atunci echipa se schimbă puțin. Sau grupul vostru suferă niște modificări. Asta nu e un lucru rău, pentru că noile voastre grupuri veți vedea că poate tot aceiași oameni sau alții reușesc să devină ei liderii, bufonii sau membrii problemă ai grupului vostru. Ei, mergând mai departe, echipa sportivă este un grup mai special. În timp ce grupul celor de la facultate este în general cu persoane de același sex, că grupele voastre, în marea lor majoritate, sunt compuse fie doar din fete, fie doar din băieți,
marea voastră majoritate aveți vârsta de 21-22 de ani în zona respectivă, cu mici excepții. Într-o echipă sportivă, lângă un sportiv veteran, poate să fie un junior. Echipa sportivă este ca și dimensiune puțin mai redusă sau mai definită, pentru că regulile sportului impun ca doar un anumit număr de jucători să facă parte dintr-o echipă. Astea sunt câteva caracteristici speciale ale echipei sportive. Mai departe, astăzi, fiindcă știu că noi un pic la seminar suntem în fața cursului puțin, dacă ați sesizat, să fiți pe fază că joi la ora 2 este și cursul împreună cu domnul Gomboș. Miruna, poți să-mi amintești ce ziceam? Mă auziți? Da, acum te aud. Te-am prins sau erai atent? Parțial. Am înțeles. Bun. Poți să-mi amintești ce spuneam? Ziceați ceva de că majoritatea... Suntem în față puțin cu seminarul grup, față de da, curs. Da, suntem în față cu seminarul. Da. Și de aceea astăzi o să rămânem pe zona de grupuri sportive și vă propun o acțiune interesantă, cel puțin pentru cei care aveți așa o înclinație spre o matematică a grupurilor. Matematica asta a grupului se poate traduce în sociograme. Ei, sociogramele sau matricile sociometrice sau anchetele asupra relațiilor sociale dintr-un grup au și o parte de matematică, veți vedea. Dar poate unii dintre voi sunteți mai artiști și vă place desenul și o să vi se potrivească foarte tare. Mergem mai departe și vă rog frumos să vedeți acum pe slide-ul ăsta pe care îl aveți încărcat. Toată lumea să intre pe chat, chat-ul grupului, îl puteți vedea toți? Da. Ok. Da. Pe chat-ul grupului o să primiți un link și vreau să dați toți click pe linkul respectiv și veți avea la dispoziție câteva, hai să zicem, minute, două minute, în care să completați ce vi se arată acolo. Mă dați în voie să vă aduc link-ul. Nu durează mult, de aceea voi fi și foarte atent, pentru că voi pune prezența doar pentru cine completează de acum în 5 minute. Pac, aveți la dispoziție 5 minute să completați. Dacă cineva nu e atent, să nu fie atent și nu-i spuneți nimic. Și noi mergem mai departe. Aveți link-ul în chat. Puteți să îl completați oricând în următoarele 5 minute. Și noi revenim puțin la lucrurile noastre. Mergând mai departe, dacă ați reușit deja să completați, vă spuneam despre aceste sociograme sau anchete sociologice ale grupului, că ele își propun să măsoare relațiile dintre membrii grupurilor sociale. Dacă ești un profesor nou de educație fizică și preiei o clasă de a șasea, sau poate ești dirigintele unei clase, poate ești antrenorul unei echipe sportive, poți să te folosești de câteva întrebări simple și de câteva metode matematice și grafice care să-ți arate puțin care sunt rolurile din echipă. Vă spuneam mai devreme că poți să identifici persoanele mai populare. Și dacă faci lucrul ăsta, e foarte important pentru tine să dezvolți o prietenie sau o relație puțin mai specială cu persoanele care au rolul acela de persoană populară. Pentru că persoana populară este acceptată de către membrii grupului. Dacă tu, prin autoritatea ta de cadru didactic sau antrenor, reușești să-ți apropii acea persoană sau acele persoane populare, tu te vei impune mai ușor în fața grupului. Sigur, în mod normal, tu trebuie să te faci pe tine însuți apreciat de către grup. Dar asta e o variantă bună. De asemenea, prin aceste sociograme, poți să identifici dacă există conflicte în cadrul echipei. Vedeți acum pe PowerPoint că una dintre întrebările propuse pentru
startul sociogramei este cu cine nu ai vrea să lucrezi la portofoliu. În momentul în care nici A nu vrea să lucreze cu B și nici B nu vrea să lucreze cu A, înseamnă că între ei poate fi un conflict, o respingere reciprocă. Tu acolo trebuie să intervii, pentru că în clasa ta de la școală lucrurile nu prea poți să le schimbi. 4 ani de zile acei elevi vor fi colegi. În cadrul unui club sportiv s-ar putea ca cei 2 jucători să fie talentați amândoi și să ai nevoie de ei ca să lucreze în echipă, să lucreze pentru scopul echipei. Și atunci tu vrei să aplanezi acel conflict. De asemenea, bazându-te pe aprecierile reciproce, poți să-ți dai seama, de exemplu, care cupluri de jucători se potrivesc foarte bine în posturi apropiate. De exemplu, ai 2 persoane care se înțeleg bine. Ar fi bine ca unul dintre ei să fie la handball, de exemplu, centru, iar celălalt să fie pivot, pentru că ei se înțeleg, pentru că ei vorbesc. La fotbal s-ar putea ca un coordonator de joc sau un mijlocaș de bandă să se înțeleagă foarte bine cu un atacant și atunci e bine să-i pui pe ei 2 cât de cât apropiați ca să poată comunica și în joc. Pe baza, vă rog să țineți minte cele 2 întrebări, să le citiți un pic. Practic, o întrebare cere să declarăm cu cine avem o relație de atracție și cu cine avem o relație de respingere. Membrii își exprimă în scris aceste atitudini și toate rezultatele astea sunt centralizate într-un document, precum este exemplu de pe slide-ul de acum. Slide-ul ăsta e un tabel care arată că într-o clasă sau într-o echipă cu 23 de elevi sau de sportivi, am pus acea întrebare cu atracția și respingerea. Sigur, întrebările astea pot fi variate. Dacă vrei să afli cine e cel mai amuzant coleg din clasă, poți să pui întrebarea puțin altfel. La glumele căror colegi îți vine să râzi cel mai des, notează-i pe primii 2 sau notează-i pe primii 3. Sau dacă vrei să testezi respingerile, poți să pui întrebarea, cum v-am pus eu, întrebările din fișa de ora trecută și să întrebi pe cine arunci din barcă dacă barca se scufundă. Și atunci îți dai seama că există o relație de respingere între oameni. Acum hai să mergem să vă uitați cu toții la cifra 9. Observați ce puteți să-mi spuneți, domnul Cosmin Mateuț. Ce îmi puteți spune despre numărul 9, uitându-ne pe orizontală, pe linia respectivă? Pornește microfonul și spune-ne. Eu că sunt plus și nu înțeleg. Deci vezi PowerPoint-ul, da? Da. Ok, la cifra 9 mergem pe orizontală. Da. Vedem niște plusuri și niște minusuri. Plus și minus, da. Ținând cont de ce am spus eu mai devreme, ce poți să-mi spui tu despre relațiile dintre 9 și câțiva dintre colegi? Da, păi n-am înțeles. Nu înțeleg. Cosmin, ce ai făcut acum 5 minute? Păi mă uitam aici pe asta, dar tot n-am. E destul de simplu, prietene. Și mă adresez aici tuturor celor care se întâmplă să mai pierdeți atenția. E destul de simplu și îmi dau seama când trișați. Domnul Cosmin Mateu, sunteți pe foaie. Nu neapărat. Da. Așa, ca să știu eu și ca să dau niște exemple de cum nu trebuie să fim. Te rog, Cosmin, spune-mi sincer. E adevărat, Cosmine, că n-ai fost prea atent la ce spuneam? Acum 2 minute, nu prea. Deci n-ai fost atent. Ok. E bine să fii sincer, dar nu e bine să nu fii atent. Și-s convins că nu ești singur în situația asta. Dar vă rog frumos, dacă vă mai fac teste, și nu vă prindeți de o chestie simplă, mă dezamăgiți.
Și dacă eu sunt dezamăgit, relația noastră, știți bine că un principiu al comunicării, că se dezvoltă în planul relației și al conținutului. Dacă sunteți atenți, o să avem o relație bună și conținutul dintre noi o să fie pozitiv. Dacă nu, o să mă faceți să fiu rece, sever și nu o să vă placă. Eu vreau să vă transmit niște chestii interesante. Cosmin și ceilalți, spuneam mai devreme că poți să faci o anchetă sociometrică a grupului printr-o sociogramă. La baza sociogramei stau niște întrebări care arată atracția sau respingerea dintre membri. Și ce putem spune noi acum despre numărul 9 din tabelul ăsta este că el are o relație de respingere față de subiectul numărul 2, de elevul numărul 2 și dacă ne uităm mai departe, față de 23. El are o atracție sau o prietenie cu 4 și cu 18. Mergând mai departe de la tabelul ăsta, noi putem să calculăm niște lucruri, mai o matematică a grupului. Și primul lucru pe care putem să-l calculăm este indicele statusului sociometric. Ăsta este o împărțeală, un raport între numărul de alegeri primite și numărul de respondenți. Dacă vă uitați în tabelul pe care l-am pus mai devreme, avem pe penultimul rând un ISS. Asta înseamnă indicele statusului sociometric. Și dacă numărați acum pe verticală, pe coloana 1, de exemplu, veți vedea că subiectul numărul 1 are o singură apreciere din 22 posibile, pentru că el însuși nu se votează pe el și ăsta este indicele lui. Mergând pe rândul cu ISS, veți vedea că sunt unii dintre elevi care au poate mai multe plusuri, cum ar fi numărul 4. Numărul 4 are 4 plusuri. De asemenea, numărul 12. Semnele arată că aceștia care au un indice al statusului social în grup mai mare, și evident 4 este mai mare decât 1, de exemplu, sunt oamenii mai populari. Da? Așa am calculat indicele statusului sociometric. Ei, și pe baza acestui status sociometric se realizează un desen numită sociogramă colectivă, iar de la ea se poate defalca sau se poate prezenta în două părți, o sociogramă a atracțiilor și o sociogramă a respingerilor. Urmează un desen destul de ambigu, dar în funcție de acest indice al statusului social, sociometric, nu social, vă spuneam mai devreme despre numărul 4 și despre numărul 12 că primiseră foarte multe plusuri. Ei, acești elevi în desenul nostru, în acel cerc, sunt mai aproape de centru. 4-le și 12-le, i-am menționat mai devreme, sunt în centru. Vă rog să-i observați. 4 și 12. Lângă ei mai avem numerele 18 și numărul 20. Hai să ne întoarcem puțin la tabelul cu acele atracții și să vedem de ce 18 și 20 sunt acolo, aproape de centru. Dacă ne întoarcem la 18, vedem că și el are 4 puncte din totalul de 22 posibile și la fel și numărul 20. Revenim, îl avem pe 18, îl avem pe 20. În subtitlu, sub sociograma colectivă, vedeți că săgețile pline, săgețile cu linie continuă, reprezintă atragerile dintre subiecți, iar săgețile întrerupte reprezintă respingerile. Dacă desfacem acest grafic într-un grafic al atragerilor, și păstrăm doar săgețile pline, observăm că în unele cazuri avem atrageri reciproce. Adică, de exemplu, 4 și 18 simt o prietenie între ei, din ambele direcții. De asemenea, 4-le se mai înțelege reciproc și cu 9-le. Alt lucru interesant acolo este că atât între 4-18,
cât și între 4 și 9, dar și între 9 și 18 există o atracție reciprocă. Deci, acești trei elevi pot fi considerați un nucleu al grupului pentru că sunt aproape de centru și sunt apreciați de către alți colegi și ei între ei au o relație foarte bună. Dacă ar fi o echipă sportivă, eu pe acești trei jucători i-aș ține pe teren tot timpul pentru că în jurul lor pot să creez, ei sunt nucleul echipei și pot să creez relațiile de joc și pot să creez în jurul lor coeziunea grupului. Dar mergând un pic mai departe la sociograma respingerilor, ok, să încerce și Ioana Carlan. Oare se aude? Da, da, Ioana, se aude. Ok. Păi din ce văd pe sociograma respectivă, numerele 14-16 se resping reciproc. Corect. 1 cu 12 la fel și 5 cu 23. Ok. Acolo avem, așadar avem acolo niște conflicte, nu? Da. În aceste situațiile de genul ăsta, e dovedit că pot strica atmosfera dintr-o echipă sau pot să creeze, sau pot să creeze probleme. În situațiile de genul ăsta, când observi pe sociogramă că există respingeri între doi membri, tu trebuie să intervii. Și o primă problemă, o primă variantă sau o primă abordare ar fi să porți câte o discuție privată cu fiecare dintre cei doi elevi sau cei doi sportivi. Și să încerci să afli fiecare cu stilul lui. Poți să întrebi direct ce problemă ai tu numărul 1, ce problemă ai tu cu numărul 12. Sau poți să spui cum ți se pare activitatea la echipă. E ok? Da. Cine-s prietenii tăi? A, ei sunt. Ok, super, foarte bine. Dar este cineva cu care nu te înțelegi așa de bine. Și punând întrebări de genul ăsta, tu ca și coordonator al grupului, poți să afli care sunt, poți să afli care sunt problemele și să încerci să le rezolvi. Pentru că dacă reușești, în cel mai rău caz, să schimbi acea respingere reciprocă într-o respingere doar unilaterală și îl faci pe unul să înțeleagă că nu este bine să ai conflicte în echipă, ești pe drumul cel bun și încet, încet vei aplana acel conflict. Sigur că astea sunt reacții normale în cadrul unei echipe și mai ales când pui întrebarea de aflare a relației de respingere, s-ar putea să nu fie neapărat un lucru atât de grav, pentru că elevii trebuie să răspundă la această întrebare. Așa că un alt aspect care trebuie văzut aici în sociograma respingerilor este cât de gravă-i respingerea. Că dacă singura respingere este aceea că, habar n-am, numărul 1 e prieten prea bun cu numărul 16 și nu cu mine, atunci aia nu e o problemă atât de mare. Hai să vedem puțin de ce numărul 1 este în centrul acelei sociograme. Sar înapoi la tabel și țineți minte că aproape de centru avem numerele 1, 2, 16 și 23. Da? Dacă observați, când ne întoarcem la tabel, numărul 1 este unul dintre aceia care pe ultimul rând, în ceea ce înseamnă ISP, și o să revenim asupra ISP-ului, este unul dintre cei care are cele mai multe minusuri. Numărul 1 are 4 minusuri, de aia este el în centru. El are 4 minusuri din 22 posibile. Numărul 2 era și el în centru, are minus 3 din 22. Și dacă nu mă înșel, mai era vorba de numerele 18 și 20. Nu, 16 și 23 erau. 16 și 23, uite ce memorie bună. Cine mi-a zis asta? Lenovo, Răcșan. Răcșan, ok. Pe lista de plusuri, Răcșan, te-am trecut. Ai un plus astăzi, ai avut o intervenție foarte bună. Să văd dacă și corectă. 16 și 23, bravo. Așa, la numărul 16 observăm că are un minus 2 și 23 de asemenea are un minus 3. Și 22 are un minus 3. Dar bănuiesc că și el e aproape. Da? Observați că și 22 e destul de aproape. Sigur că atunci când faci sociograma,
nu-i pui în mijloc pe toți, că nu mai poți desena, nu mai poți desena săgețile. Bun, vă spuneam. Numărul 4 are 4 minusuri, nu? Numărul 4. Numărul 4 are 4 minusuri. Numărul 4 are 4 plusuri, dar se pare că e o greșeală acolo. Specific că nu i-am făcut sociomatricea, am verificat-o cât de cât și părea destul de corectă. Dar numărul 4, dacă vă uitați înapoi în tabelă, are 4 plusuri și aparent ISP-ul lui este greșit. Sau nu, e corect. Dar ISP-ul este ori pozitiv, ori negativ. Iar 4-le, deși are 4 din 22, e 4 cu plus. Ce ne interesează pe noi la sociograma respingerilor sunt acele persoane care au minus în față. Observați că nu toată lumea are minus acolo la ISP. Că acum revenim la formula ISP-ului. Că ISP-ul se calculează incluzând și numărul de atracții și numărul de respingeri. De aceea numărul 4 avea 4 atracții, 4 respingeri și totul era supra numărul de respondenți minus 1. Deci el avea un ISP pozitiv. Înțelegeți? Ok. Indicele ăsta de status preferențial, cu cât este mai pozitiv și cu cât este mai mare, cu atâta înseamnă că acea persoană este acceptată de către grup. Hai să vedem ISP-urile celui care pe sociograma atragerilor, da? Să vedem ce ISP-uri au 4 și 20, de exemplu. 4-le are un ISP de 4 din 22, dar un 4 pozitiv. Și ziceam de numărul 20, numărul 20 are un, observați, ISP-ul lui, care e greșit. E 4. De fapt, cine a scris, o a scris din greșeală, a apăsat și 1. Dar era chiar prea mult să aibă 14 din 22, dar are un 4 din 22. E clar că persoanele astea sunt două dintre persoanele populare, pe care ar fi bine ca tu să reușești să le aduci de partea ta. Persoane cum sunt 4, 18, 20 sau 12. Sigur, tu trebuie să ai o relație bună cu toți, cu toți elevii, dar e bine să identifici pe cei care sunt personaje cheie în gestiunea grupului. Mergând mai departe, un indice mai complicat, care este referitor la tot grupul, este indicele de coeziune. El reflectă cumva toate relațiile din cadrul grupului. Observați că indicele ăsta e compus din 4 variabile. Una este R-ul, care este numărul de relații reciproce, pe care îl putem lua din sociograma atracțiilor. De exemplu, hai să vedem, să facem un mic joc. Da? Formula este I egal cu R ori Q supra U ori P. Aveți încredere în mine că fac eu calculul pentru voi, să vedem care e indicele coeziunii acestui grup. Dacă R-ul este numărul de relații reciproce și pe sociograma atragerilor, atracțiile reciproce sunt cele cu săgeata dublată, o rog pe iPhone Laura să ne numere câte atrageri reciproce există. Pornește microfonul, Laura, să știm că ai început. Ai început să numeri. iPhone Laura. iPhone Laura nu este cu noi. Cred că e o problemă cu microfoanele la ele, că și Roberta Keller nu poate să scrie nici pe chat. Că nu-i merge microfonul și aici încerc pe să chat o ajut, a scris. Roberta a scris pe chat. A scris? Ok. Da. Atenție când vă logați. Da, și Laura spune că nu merge. Ok, atunci pe Roberta și pe Laura le scot. Oare Cosmin și Mureșan Bogdan m-aud acum? Dacă... Eu vă aud acum. Da. La început am avut ceva probleme cu sunetul, nu vă auzeam, dar acum vă aud. Ok, deci să fiți atenți. Vă aud și eu, da. Ok, mersi Bogdan. Să fiți atenți pe viitor să vă logați în așa fel încât să auziți sunetul. De-aia tot timpul intru puțin mai repede, fac câteva probe de sunet. Haideți și voi acolo înainte ca să fim siguri. Te rog, Bogdan Mureșan,
Te rog, numără câte atrageri reciproce există, că ăsta e R-ul din acea formulă. Dați-mi o secundă. Sigur. Cincisprezece, bun. Acum, hai să ne întoarcem la formulă și să vedem ce reprezintă U. U reprezintă numărul de relații unilaterale. Și o să rog acum pe Cosmin Mateuț să numere săgețile de atracții unilaterale. Acum. Și pe Răcșan să numere și ea în paralel, dar să ne spună numai dacă nu-i același număr. Răcșan, ok? Da, da. Cincisprezece. Da. Eu 16 am numărat. Ok, facem media sau mai încercăm o dată? Hai, toți. Eu 16. Tot 16 și eu. Deci sunt 16. Nu e așa ușor de numărat, dar hai să ne bazăm că e 16 dacă sunt mai mulți acolo. Eu nu mi-am bătut capul să număr, că m-am bazat pe voi. A fost și un test. Și revenind la formulă. P este numărul de alegeri permise și în cazul nostru, fiindcă ai putut să alegi 2 oameni pe care să îi ai în echipa de proiect, că v-am arătat întrebările la început, era întrebarea cu cine ai vrea să faci proiectul. Kappa este numărul de alegeri de atracție permise, deci 2. Așa că P-ul nostru este 2, supra numărul de respondenți care ține minte că era 23, deci 2 supra 23 minus 1. Așadar avem un 2 supra 22. De la matematică, dacă ține minte, 2 supra 22 e același lucru cu 1 supra 11 și îl simplificăm să ne fie mai ușor. Așadar P-ul este 1 supra 11. Mai departe, Q-ul este 1 minus P. Și dacă ne gândim bine, 1 minus P este 10 supra 11. Și acum, vă dau un test blitz. Eu am formula scrisă și probabil o să o calculez înaintea voastră. Vă rog frumos, dacă aveți la îndemână o foaie de hârtie, pentru plus, primii 3 care îmi dau răspunsul corect la întrebarea care este indicele de coeziune, o să primii 3 primesc plus. Formula este următoarea. Indicele de coeziune este egal cu, în partea de sus a fracției, 15 ori 10 supra 11, totul supra 16 ori 1 supra 11. Nu suntem buni la matematică. Băi, nu vorbim pentru... Puteți repeta o dată, datele, vă rog? Da. 15 ori 10 supra 11, totul supra 16 ori 1 supra 11. Nu vorbi pentru toată lumea. Nu știu cine a zis că... Robert. E... Cum? Robert, eu am zis. Aha, nu e problemă. E părerea ta, dar să nu insultăm pe colegi, că poate unii chiar cred că sunt buni. Rectific. Sunt slab la matematică. Ah, ok. Asta e mai, asta e mai sincer. 150 supra 16. Da, și cât e asta? Că asta am ajuns și eu. Stai că acum fac împărțirea. Hai să vedem cine îmi dă răspunsul corect. Noi 9,4. 9,4. Noi 9,4. Dacă e 150 împărțit la 16, până acolo sunt de acord și eu că e corect. 9,37. 9,37. Așa mi-a dat. N-ați pus virgula bine, mă. Bine, dreptate, scuze. 9,37. Da, păi stai să vedem acum cine a zis primul sau primii trei. N-ați fost mulți. Uite, fiți sinceri și spuneți-mi numele cei care ați zis 937 și ați zis corect. Nu contează, pot fi și 3, 4, 5. Morar, Andra. Deci, Morar, dacă ai zis așa, ai un plus. Așa, cine a mai zis 937? Eu, Cosmin, Mateu.
Mateuț. Ok, la tine nu-ți dau plus, la tine scad minusul. Deși mi-ai zis că ai avut probleme cu sunetul. Ok. Văd aici că mi-a mai scris pe chat. Stați așa. Pe chat, Aida Felnecan și Ho Chung. Și a mai scris corect Dani Manuilov și de asemenea Tomaș Iacob. Ok, astea sunt plusuri pentru activitatea de seminar. Ok, repet, plusurile pentru calculul ăsta de la indicele de coeziune: Morar Andra, Felnecan, Ho Chung, Manuilov și Tomaș Iacob. Felicitări! Acum, astăzi mai aveți posibilitatea să luați niște plusuri. Deja să vă gândiți cu care doi colegi ați vrea să faceți o echipă care să funcționeze bine. Ai nevoie de un coleg care să fie un artist, să se priceapă să deseneze. Ai nevoie de un coleg care să se priceapă la matematică. Poți fi tu chiar artistul sau matematicianul. Și mai ai nevoie de un coleg care să gestioneze bine o cantitate mare de date. Pentru că tema voastră este de a forma grupe de 3 studenți, recomand eu. Am spus minim 3 studenți, dar cred că vă pierdeți în detalii dacă sunteți mai mult de 3. Și faceți grupe de minim 3 studenți prin care să faceți un proiect. Proiectul ăsta poate să conțină ce fel de documente vreți voi. JPEG-uri, Word-uri, Excel-uri, PDF-uri. Spun asta pentru că dacă vă descurcați cu ele, puteți folosi, de exemplu, Excel-ul ca să faceți calculele mai ușor, că dacă introduci formula într-un Excel, tot ce trebuie să faci e să copiezi formula în mai multe căsuțe și îți calculează pentru fiecare elev sau student, îți calculează aceleași lucruri. După ce vă faceți echipele, proiectul ăsta îl alcătuiți împreună, dar fiecare are o responsabilitate și vă alegeți voi responsabilitatea. Vă menționez că responsabilitățile necesare nu prea pot funcționa una fără ca celălalt să ne ajute. Și atunci va trebui să comunicați și va trebui să vă înțelegeți. Ce nu este permis, și vă rog să-mi semnalați dacă în echipa voastră este cazul ca cineva să pună presiune pe voi să lucrați doar voi ceva sau să preluați activitatea cuiva, vă rog să-mi spuneți. Nu este interzis să discutați și să oferiți sfaturi dacă cineva s-a încurcat, dar să înțeleagă fiecare că pentru a duce la capăt sarcina asta, fiecare trebuie să fie responsabil de munca lui. Dar munca voastră poate începe de îndată ce e gata seminarul, însă trebuie să fie trimisă cât de repede. Prima echipă care răspunde corect la task-ul pe care îl primește, primește 5 plusuri. Da, să și notez. Locul întâi, 5 plusuri. Următoarea echipă care scrie corect primește 3 plusuri, echipa de pe locul 3 primește 2 plusuri, iar toți ceilalți care fac activitatea și e corect, primesc câte un plus. Dar primești plusul dacă trimiți până diseară pe adresa mea de e-mail, care e scris acolo, sherban.radu@bbcluj.ro, dacă trimit acest proiect. Dar ca să fie luate în considerare, e-mail-urile trebuie să aibă titluri de genul 201 minus Sherban Radu Tiberiu minus seminarul 6. Observați aici pe slide cum am scris eu că trebuie să fie titlu. Sigur, își scrie numele cel care trimite mail-ul. Iar în acel mail îmi va spune și cu cine e în echipă. Ce trebuie să faceți voi este ca unul dintre voi să primească e-mail-ul de la mine cu răspunsurile colegilor.
alea sunt temele voastre de data trecută, fiindcă ați primit un fel de întrebări și acele întrebări le veți folosi ca să alcătuiți un tabel, cum v-am arătat astăzi în cadrul seminarului. După ce e gata tabelul, sau în același timp, un student calculează indicele de status social, indicele de status preferențial și indicele de coeziune. Iar alt student, tot pe baza tabelului, desenează sociograma atragerilor dintre membri. Asta poți să o faci ori online sau nu online, hai să zicem digital, pe calculator, într-un document, JPEG sau ce idei îți mai vin ție în minte, sau fizic, pe o bucată de hârtie, cu creion, cu compas, cu tot ce trebuie. Și atenție că mă interesează sociograma atragerilor. Atât. Vă rog pe cei care vă gândiți să vă faceți echipele, să folosiți timpul rămas, următoarele minute, să vorbiți cu colegii voștri și să îmi scrieți pe chat ce persoane vor să se înscrie. Atenție, și aici e o competiție. O să primesc doar 6 echipe din momentul în care scriu eu pe chat. Pentru toată lumea, ok, din acest moment, 6 echipe de câte 3. Cineva întreabă despre dacă putem face singuri, nu, pentru că vreau să lucrați în echipă, în grup și să faceți o muncă de echipă și să comunicați. Deja am 2 echipe înscrise, luate în considerare, Miruna, Anda și Georgiana, Mateuț, Oros și Mureșan Alexandru, s-au înscris și Aida, Bianca și Oana, Lehel, Daniel și Tomaș, Esther, Coti și Renata. Dacă nu mă înșel, astea sunt 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, mai e loc de o echipă. Următoarea care scrie primește locul. Bun. Anet, Mili și Ana Maria. Din momentul ăsta stop, n-are rost să mai scrieți prea târziu. Rog din cele 6 echipe câte o persoană să înscrie adresa de e-mail pe care să îi trimit fișele colegilor. De asemenea, aș vrea să îmi scrieți și grupa din care faceți parte, pentru că o să vă dau să lucrați cu o altă grupă. O să vă dau datele de la altă grupă ca să nu fie probleme, să nu spună nimeni: vai, dar de ce m-a votat Xulescu pe mine cu negativ. Ok, Daniel Manuilov mi-a scris mail-ul și grupa. Foarte bine scris așa, Daniel. Să vedem următoarele persoane care îmi scriu. Așa, știu cine e Miruna. Ok, în timp ce reprezentanții de grupe îmi scriu e-mail-urile pe care să le dau tema, vă reamintesc că prezența pe astăzi am făcut-o prin completarea acelui chestionar pe care vi l-am dat pe chat la un moment dat. Vor fi luate în calcul doar răspunsurile din primele 5 minute. Sau hai, o să-mi calc pe orgoliu și o să vă luați 10 minute pentru prezență. Din momentul în care s-a dat primul răspuns, 10 minute. Pentru că consider că cine a răspuns după mai mult de atâta a ratat momentul respectiv și n-a reușit să fie atent în restul orei. Din momentul ăsta, dacă doriți, vreau să-mi dați un pic de feedback și o să vă rog pe rând să luați cuvântul și eu o să spun cu cine vorbesc pe rând. Vă rog să-mi spuneți cum vi s-a părut seminarul de astăzi, dacă aveți sugestii pentru mine, pentru că, bineînțeles, nu prea țin seminarii online. Sper că m-am descurcat bine și cu YouTube-ul, și cu Zoom-ul, și cu Teams-ul. Să-mi dați niște sfaturi pe care poate care să mă ajute puțin la activitățile următoare. Cine ia cuvântul? Miruna.
Miruna, spune-ne tu, Miruna. Mie mi s-a părut foarte dinamic și ne-a scăpat atenția. Mm-hmm. Adică mie personal. Mm-hmm. E un pic mai matematică lecția de astăzi și e un pic mai... adică nu, poate nu-i pe placul tuturor, dar sigur nu toți trebuie să fim foarte buni dascăli și profesori. Dacă vreți, asta e o ocazie bună prin care să-ți înțelegi grupul într-un mod mai obiectiv. Unii dintre noi avem darul de a înțelege matematica aceea pe instinct. Știi? Adică sunt unii oameni care calculează cât ar fi prețul unui produs din piață și calculează cu matematică și altul simte. Bă, pe eu nu-ți dau mai mult de atâta. Și totuși e foarte realist. Unii merg pe instinct în sensul ăsta. Mulțumesc, Miruna, pentru feedback. Dacă a fost dinamic, eu mă bucur, am încercat să fie așa. Pentru că am cerut feedback și altor persoane și îmi dau seama care sunt capcanele unor seminarii online. De aceea am făcut și testele alea pe parcurs. Vă recomand eu vouă, celor care ascultați acum, să vă activați audio de la început. Aș vrea să vorbesc acum cu iPhone Laura, care mi-a scris pe chat. Mă auzi, Laura, iPhone? Mm. Nu cred că merge microfonul. Mm-hmm. Ok. Eu am ales varianta de a pune prezența pentru că consider că e util să facem lucrul ăsta ca motivație pentru voi toți. Și chiar dacă vă supărați, e o singură modalitate de a fi obiectiv în sensul ăsta. Pentru că altfel nu pot să pun prezența după ce s-a încheiat seminarul. Am încredere în voi. Dar mai sunt studenți care sunt mai șmecheri. Laura, iPhone, poate nu ești o studentă care încearcă să mă păcălească. Dar astăzi ți-ai luat o țeapă, din care o să înveți. Te rog, conectează-te la timp, că eu v-am scris acolo că vă aștept de la 10 fără un sfert. Pe lângă asta, n-am făcut prezența la 10 fix, că am făcut-o pe parcursul lecției, când teoretic trebuia să fii logat. Și atunci, de aceea, astăzi o să pun prezența doar celor care au scris la timp. Acum vreau să vorbesc un pic, dacă pot vorbi, să ne audă toată lumea, cu Galaxy A70. De ce nu facem ora pe Teams? Păi o facem pe Teams. De ce mă întrebi asta? Galaxy. Da, domn profesor, să vă spun ceva, mă scuzați că vă întrerup. Noi când așteptam la 10 fără un sfert să porniți videoul, noi credeam că e pe Teams, dar noi n-am avut aplicația Zoom, că n-am știut că facem acolo. Și atunci, în momentul în care mai erau 2 minute înainte de ora 10, ne-am pus cam toate să ne descărcăm, de aia am intrat foarte multe fără contul de pe platformă. Ok. Bazându-mă și crezând că asta e sinceritate și cred că ești sinceră, că ești o studentă bună, în condițiile astea o să fac o concesie și o să zic așa, dacă completați, mai aveți încă 10 minute să completați, o să iau toate prezențele până la ora 11 și un sfert, dar să țineți cont că mai departe, la următoarele ore, o să mă gândesc la moduri mai năstrușnice de a face prezența. Și acum, pentru că aveți Zoom-ul instalat, nu se mai acceptă scuze de genul ăsta, deși eu știu că de la alte materii că ați folosit Zoom-ul. Iar întrebarea nu-i corect pusă, că ți-am spus părerea mea despre Zoom și Teams. Teams și Zoom Am vorbit pe Teams. Poftim. Tot am vorbit pe Microsoft Teams, care e chat acolo cu tot. Da, acum să vă spun sincer, și acel video din chat ține tot de Zoom, dacă mă întrebați pe mine, că dacă te duci cu săgetuța deasupra videoului sau deasupra camerei, îți zice Zoom. Doar că varianta asta e utilă, că îți dă voie să ai mai multe funcții, mi se pare mie. Eu tot așa o să procedez. O să vă dau codul acolo în chat, în posts. O să vă dau codul. Le dau codul și reprezentanților de grupă pe grupul de WhatsApp.
în cazul în care voi vreți să intrați pe comunicare. Dar să știți că seminarele, în teorie, vor fi tot timpul ori luni, adică vor fi și luni și marți de la ora 10 și atunci o să puteți să vă logați. Ok. Keller Roberta spune că nu s-a putut conecta de la început. Am înțeles. Ok, de acum încolo o să aveți Zoom-ul și vă conectați cu codul ăsta. Așa, așa a pățit și Galaxia 70. Galaxia 70 e Răcșan? Nu, nu, eu sunt Lenovo. Ești Lenovo, bine. Vedeți să vă logați încet, încet, să folosiți conturile voastre de Teams și pe Zoom. Că vă puteți conecta la Zoom cu conturile alea și atunci cred că o să-mi apară numele vostru așa cum vi l-a pus UBB-ul, adică corect, nume și prenume. Sau, chiar dacă v-ați logat cu alt cont, vă rog să vă puneți numele și prenumele vostru ca să știu cu cine vorbesc. Ok. Vă rog, mai luați cuvântul unii dintre voi, că încheiem în 5 minute, dar vreau să mai știu de la voi cum vi s-a părut. De la linia maghiară, vrea să-mi spună cineva ceva? Daniel Manuilov, cum ți s-a părut? Nah, all good, all good. All good? Yeah. Ok. Nu știu ce să mai zic. A fost chiar fain. Eu stăteam aici fața PC-ului, ascultam, mai făceam ala și a fost ok. Asta nu e așa bine dacă mai făceai și aia. Dacă poți să fii atent, dacă poți să fii atent și să bei o cafea, asta e ok. Dar da. încercați să fiți focusați la chestia asta, că încerc să nu vă plictisesc, nu vă țin ore întregi în fața calculatorului, dar vreau să știu cu cine vorbesc. Ok. Farcaș Gellert îmi spune nu, probabil era întrebarea dacă nu vrea să zică cineva de la linia maghiară ceva. Mie una mi-a scăpat atenția, având în vedere că eu, nu știu, am o atenție distributivă. În sensul bun sau în sensul rău? Sensul rău. Așa, aia nu e atenție distributivă, aia e atenție distribuită. Dar a fost ok, mi-a plăcut. Bine, mă bucur când spui asta. Atunci, prieteni, dacă completați acum până la și un sfert, primiți prezența pe astăzi. Dacă vă face plăcere și mâine vreți să vă beți cafeaua și să urmăriți același seminar cu colegii voștri de mâine, puteți să o faceți. De asemenea, după ce închid, o să încep să lucrez la a sorta e-mail-urile voastre legate de temă. Și o să vă trimit frumos celor care mi-ați lăsat mail-urile ce aveți voi de făcut într-un e-mail. Și vă rog să vă apucați, pentru că până la finalul zilei primiți chestia asta și vă reamintesc că trebuie să fie și corect făcut și trebuie să fie și la timp sau cât mai repede, pentru că primiți mai multe sau mai puține plusuri. Dacă voi nu mai aveți alte întrebări, eu vă mulțumesc pentru atenție și atunci urmează să ne auzim săptămâna viitoare. Sănătate! Sănătate tuturor, să aveți o zi frumoasă! Mulțumim la fel! La revedere! La revedere! Salut! Salut!